Bătrâna în vârstă de 60 de ani le-a povestit polițiștilor că omul a intrat peste ea în curte ziua în amiaza mare și a încercat să o violeze chiar în curtea locuinței. O vecină care a auzit țipetele femeii a sărit în ajutor și a scăpat-o din mâinile acestuia. Un tânăr de 27 de ani din comuna Licurici a fost reținut de polițiști pentru 24 de ore și introdus în arestul IPJ Gorj, fiind bănuit de săvârșirea infracțiunilor de tentativă de viol și violare de domiciliu. Acesta ar fi pătruns în locuința unei femei de 60 de ani din localitate și ar fi încercat să întreține relații sexuale prin constrângere cu aceasta. Suspectul în vârstă de 27 de ani a fost reținut de polițiști și introdus în centrul de arestare preventivă al IPJ Gorj.